Bună ziua! Astăzi vreau să onorez o promisiune mult mai veche, în care spuneam că o să vă arăt cum se ascute un burghiu. Burghiu, nu spiral, pentru că este de formă spiralată, dar el se numește burghiu. Eu așa am învățat și așa vă spun. Multă lume se îndoiește de faptul că nu ar fi capabil să-l ascută și nu cunoaște anumite caracteristici care trebuie să le respecte. Cel mai important este gura de tăiere, pentru că asta trebuie să urmărim toată lumea. Gura de tăiere care trebuie să am față de o tablă. Nu știu cum să fac să se vadă. Gura de tăiere trebuie să fie în față, mai apropiată de tablă și în spate depărtat ca să îi dea voie să se înfigă, la fel ca cuțitul strongului. Deci am să îl arăt așa în poziția asta. Deci în față gura de tăiere să fie mai ridicată decât spatele. Se vede, e înclinat. Se arată așa. Deci față de unghi de 90 de grade trebuie să-i dăm înclinare. Adică să-l ascuțim cumva de forma asta, nu drept. Cum se întâmplă să vină ele de la magazin. La magazin sunt ascuțite, când le cumpără, cine le cumpără, le găsesc ascuțite drept, mai ales pe alea mici. Trebuie ascuțit puțin înclinat și asta și înclinat și rotund. Am văzut pe cineva care explică că ascuțirea se face numai la unghi și drept, fără să îi dea forma rotundă. Formă rotundă pentru că el se rotește. Și cum se poate da forma asta rotundă decât ținându-l pe piatră. Da? Ținându-l înclinat ca să-i dăm unghiul cuțitului și se execută două mișcări deodată, una de apăsare, deci se lasă cu partea de coada burghiului, se lasă, deci pe piatră, așa, și alta de rotire a lui. Cuțitul de tăiere, cuțitul de aici, se pune pe orizontal. Deci pe orizontală, piatra să zicem că se învârte, da? Haideți să o luăm în disc. Deci asta e piatra de polizor. E piatra de polizor. Așa. Se așează burghiu înclinat față de verticală, față de perpendiculară pe disc, deci se pune înclinat unghiul care vrem să îl dăm și se execută o mișcare de apăsare pe coadă și în același timp și de rotire de rotirea lui. Deci cam așa. Da? O să arăt și pe piatra de polizor, da? Deci rotire și apăsare. Așa. Ca să-i dăm forma din spate să fie și rotită, rotundă, pentru că spatele de aici al cuțitului, spatele trebuie să se ducă către interior pentru a nu lovi în marginea găurii când intră. Ce mai e important, grosimea de tăiere a vârfului pentru a nu găuri cu două burghie deodată, pentru aceeași gaură, grosimea din vârf. Un burghiu nou are o grosime mai mică în vârf, iar cu cât înaintăm către coadă, e mai gros. O să vă arăt la unul rupt. Avem aici 1 milimetru grosimea. Deci la 1 milimetru, el pentru grosimea, pentru diametru care îl are burghiu, este destul de bine. Și destul de bine pentru că așa i-am mai luat eu puțin. Deci, după ce se execută mișcarea asta de rotunjire și apăsare, așa cum
cum am arătat înainte, pe colțul pietrii se ia și puțin din interior până se vede aici. Deci să căutăm să avem cuțitul de tăiere cât se poate de drept, să fie drept, nu rotunjit. Am unul aici care are o parte rotunjită. Nu va lua șpanul cum corect. Se va necesita un efort mai mare pentru a tăia dacă are cuțitul formă semirotundă. Asta nu este luat la interior pentru că s-a folosit pe strung și la strung e forță, dar tot are partea din spate, este lăsată și semirotundă. Deci cam așa, da? E cam complicat, aș spune cineva, dar nu este chiar atât de greu. Deci pus nu perpendicular pe piatră, pus înclinat ca să-i dăm unghiul pe care dorim să-i dăm și rotire și apăsare de coadă. Cum putem să facem asta? Pentru că îl ținem cu o mână din față, de la partea de tăiere, și cu o mână de coadă. Și asta care ținem din față rămâne pe loc, iar cu mâna cealaltă care ținem de coadă, îi se dă mișcarea și de rotire, între două degete, așa, și de rotire, și de apăsare, până îi se dă forma care trebuie. Am aici diferite, aici am atins cu piatra și pe lateral, n-ar la fel, forma unghiul e mai mare la asta, dar la fel să căutăm să fie cuțitul, iar aici nu este rot, nu este drept, e puțin deviat, că am intrat cu piatra prea mult în el. Ăsta este drept, se vede că e drept. Iar ăsta este rotund. Dacă nu sunt identice, el va tăia greșit. Aici este unul ascuțit de fabrică. Nu știu dacă se vede fiind prea mic. E ascuțit drept la partea din spate a cuțitului de tăiere, e ascuțit drept, nu e așa rotund cum am spus eu. N-ar fi chiar atât de important, chiar atât de grav, dar mai are și aici a trecut cu piatra de polizor și în direcția asta, i-a luat din spatele cuțitului, din spatele de tăiere, are aici o formă trapezoidală, i-a luat din spatele de tăiere să rămână suprafața de frecare, el se sprijină cuțitul ca să nu intre brusc, mai ales în aluminiu, ca să nu se ducă dintr-o dată să intre, el se sprijină pe spatele de tăiere, exact forma aia semirotundă care vă spuneam adineauri. Dar ei la mașinile de ascuțit, că nu mai se pricepe omul să ascută cu mâna, a făcut mașină de ascuțit care nu e atât de flexibilă ca mâna omului. Manual îi dai fiecăruia îi dai ce formă îi trebuie, forma dorită, pe când mașina nu îți permite să faci, uitați-vă și aici, partea de tăiere e mai sus, partea din spate e mai jos și semirotundă, ca să poată să rămână șpanul, să taie în față și să în spate să nu frece. Nu știu cum să arăt ca să se vadă. În sfârșit, aici tot burghiu nou neascuțit. La fel, i-a lăsat gura de tăiere îngustă. Adică spatele cuțitului este îngust pentru că a luat din spate cu piatra.
Deci la piatra de polizor, i-a luat, ăsta este un burghiu de mămăligă, numai de tăiat nu e bun. Și aici e un burghiu sudat, să nu vă gândiți că nu rezistă, e sudat de mult timp, folosit pe strung. Ține, merge, pentru că toate burghiile au cozile sudate. Să nu vă imaginați că oțelul de aici e același cu oțelul din coadă. Coada este atașată. Partea de oțel rapid de tăiere este partea spiralată, iar coada este dintr-un material moale atașat. Deci tot sudat, sudat prin diferite metode. Și aici... La fel am îngustat și eu, pentru a nu fi spatele cuțitului atât de lung să lovească, să frece acolo unde era necesară o gaură mai complicată pe strung. Un burghiu conic e făcut la mână și ceva important care mai puțină lume știe, burghiu pentru găurit tablă sau găurit în tablă. Se ascute asemănător cu cel pentru lemn. I se lasă pe centru vârful mai înalt decât vârfurile de tăiere. Deci centrul este mai înalt și vârfurile de tăiere mai joase. Pentru a se înfige întâi în tablă centru și apoi să acționeze vârfurile pe lateral, să se sprijine pe centru, să aibă centru de rotație, iar lateralele vor decupa ca o șaibă. O să vă arăt cum lucrează. Mai am și aici unul mai mic pentru tablă, pentru găuri mai mici. Și vă spuneam că e diferit. La vârf, la tăiere, are grosimea de aici un milimetru și ceva, aproape un milimetru jumate, iar în partea cealaltă de unde s-a rupt are 2. Deci el este, pe măsură ce înaintează către coadă, la vârf, spuneam, e mai subțire gura de tăiere și pe măsură ce înaintează spre coadă e mai gros. Vă arăt pentru găurirea în tablă cu o bormașină de mână. Într-o tablă de aluminiu, ca să nu fie efort prea mare. Deci se vede vârful mai bine aici. Vârful este, vă arătam și cu șublerul, vârful este mai sus, mai lung decât părțile laterale. Se va sprijini. A tăiat o gaură perfect rotundă și din coa a ieșit o șaibă. Dacă am fi găurit cu la diametru sau dacă am fi găurit cu burghiu ascuțit ca pentru oțel gros, nu ar fi scos gaura așa de rotundă. Ar fi ieșit triunghiulară. O să vedem și cu ălalt mic. La fel, gaura rotundă, a ieșit o șaibă. Deci asta a găurit pentru găurirea tablei.
O să arăt aici să simulăm pe piatra de porizor cum trebuie făcut. Deci spuneam pe diagonala roții punem burghiul pe piatră cu cuțitul să fie să copieze linia diametrală a pietrei de polizor și mișcarea ținem cu mâna dreaptă fix pe piatră și cu mâna stângă apăsăm, dar și rotim. Deci asta e mișcarea. Mâna dreaptă stă fixă, mâna stângă coboară și se rotește, și rotește. Observăm că cuțitul din spate e aproape în prelungire cu cuțitul din față. Nu e corect. Și atunci ce facem? Venim, nu mai punem gura de tăiere pentru că el e prea gros din fabricație. Nu mai punem gura de tăiere paralelă cu linia mediană a diametrului. Și lăsăm de colțul din colțul de tăiere, lăsăm puțin mai jos. Deci nu mai punem cuțitul de tăiere așa și îl punem puțin înclinat, da? Ca în vârful burghiului să nu mai fie o linie șerpuită și să fie gura de tăiere una paralelă cu cealaltă și între ele să fie cuțitul de vârf, să fie transversal.